Salutare, dragilor! Videoul de azi e despre un obiectiv destul de ambițios. Și anume cel de a atinge cifra de 500.000 de euro în vânzările pe Amazon. Provocare în care vă iau și pe voi părtași. Ce ziceți? Vă băgați? Dar hai să începem cu începutul. Ce faceți? Cum sunteți? Că tot e la modă la început de an. Vin cu întrebarea de servicii. V-ați stabilit obiectivele pentru 2023? Nu știu cum stau lucrurile în cazul vostru, însă eu mi le-am făcut și despre ele o să vă povestesc în acest video. Ideea e că ceea ce îmi planific să fac în 2023 va include inclusiv pe voi. Așadar, legat de businessul meu pe Amazon, mi-am propus 3 task-uri, obiective, direcție de dezvoltare, numiți-le cum vreți. Primul ar fi să fac săptămânal tutoriale legate de procesul meu de creștere și dezvoltare în această branșă. Ca să vedem împreună nivelul de creștere, voi secta un punct de plecare și un altul de sosire. Mai exact, planul meu este să pornesc de la etapa la care sunt momentan, adică de la 0 și să ajung la 500.000. Să vedem cât timp am nevoie să ating acest scop. Pe bune, chiar și eu sunt curios. Bun. Cu aceasta ne-am clarificat. Trecem la punctul numărul 2. Un alt scop este să vă informez despre toate micile mele descoperiri sau secrete de care continuu să mă ciocnesc sau să descoper în procesul de vânzare. Voi face de fiecare dată câte un video scurt în care voi oferi informații, experiențe, recomandări și promit să n-ascund nimic de voi. Al treilea obiectiv ar fi să contactez periodic oameni din domeniul pe care îi voi invita în podcasturile mele, podcasturi, cum să vă numi ele, sau voi merge eu la ei dacă e cazul, pentru a aduce plus valoare și pentru a împărtăși cu voi informații și schimb de experiențe. Dacă încă n-ați făcut-o, vă recomand să vă abonați la acest canal de YouTube, dar și la pagina de Facebook, pentru că toată nebunia asta de care am povestit va începe chiar de săptămâna viitoare. Și ar fi păcat să ratați ceva. Planific să vin în fața voastră odată la 2 săptămâni, vinerea sau sâmbătă cel târziu, cu câte un video în care să povestesc despre ce s-a petrecut în ultimele 7 zile și ce o să fac în următoarele 7 zile. Încep cu un video de plecare despre câtă marfă avem în stoc și ce presupune asta și care sunt planurile și acțiunile pentru următoarele 7 zile. Apropo, nu plecăm chiar de la 0. Promit să vă povestesc totul fără perdea, în afară de datele cu caracter personal și încă câteva lucruri vreau să vă rog înainte de asta. Nu mă întrebați ce marfă vând, pentru că o să fie blurată, și de unde o cumpăr. Și da, plus nu, îmi cereți bani împrumut. În rest, dacă aveți nevoie de sfaturi, de consiliere, ajutor sau motivație, sunt aici. Putem discuta în privat sau putem face video la diferite subiecte sau provocări, astfel ca să-i ajutăm și pe alții. Și acum, la treabă. Să-i dăm bătaie.